Frumos, nu? Ia. Extraordinar. Așa cum am spus, de aceea îmi place mie la pădure. Aici simți într-adevăr că trăiești. Bă, salut dragi prieteni și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În sfârșit s-au terminat ploile, sau cel puțin așa se pare, și bineînțeles că am plecat repede la pădure. Pentru că am două motive întemeiate să fac acest lucru. Primul ar fi că după aceste ploi ar trebui să înceapă sezonul ciupercilor, mai ales al hribelor și al gălbiorilor. Niște bureți delicioși pe care îi consum cu plăcere și pe care îi păstrez peste iarnă. Îi pun la borcană, eu suc, o să vă prezint în diferite videoclipuri, dar azi nu, pentru că nu am avut noroc, deși am venit într-un loc în care se găsesc destul de mulți. Și al doilea motiv este că am venit pentru dumneavoastră. M-ați întrebat în acel videoclip în care v-am prezentat cum se face acel remediu natural din muguri de brad, acel sirop pentru tuse, dacă există vreo posibilitate să păstrăm proprietățile acestor muguri fără ca noi să folosim zahărul. Și răspunsul meu este da, putem păstra aceste proprietăți și îl putem pregăti sub altă formă, netratat termic, și are teoretic aceleași beneficii pe care vi le-am prezentat și în acel sirop. Singurul dezavantaj este că noi trebuie să beneficiem de proprietățile acestor muguri prin fermentare. O fermentare la rece, o fermentare ușoară în care folosim miere. Vreți să vedeți cum se face? Eu oricum o să fac și produsul acesta și tocmai de aceea am venit la pădure, în al doilea motiv, și o să încep să culeg acești muguri de brad, exact și de la acesta care este în spatele meu, dar prima condiție de bază ar fi ca acești muguri să fie mult mai mici decât cei pe care i-am folosit inițial în acel sirop. După cum vedeți, aceștia sunt muguri, așa cum am spus și în videoclipul anterior, puteți folosi muguri de brad, muguri de pin. Sunt foarte buni, iar ei trebuie să fie cât mai cruzi, se rupă foarte ușor, iar pentru ceea ce o să vă prezint azi veți avea nevoie de muguri din aceștia cât mai mici, exact cum este acesta de aici. M-am înarmat cu o plasă, începem să culegem câțiva, mergem acasă și vă arăt cum se face. Așa că rămâneți cu mine și haideți să vedem despre ce este vorba. Îmi este destul de greu să și filmez, să și adun în același timp. Sunt singur venit, nu am pe cine să folosesc la aceste filmări, dar mă descurc, într-o mână am plasa, iar aici țin și camera să vă arăt și dumneavoastră că, așa cum am spus, pentru această rețetă aveți nevoie de muguri cât mai mici posibile, adică să nu depășească 2 cm și să fie cât mai crus, pentru că este foarte important acest aspect. Ascultați puțin sunetul pădurii. O apă curgătoare, sunt lângă un pârâiaș foarte frumos, undeva în depărtare se aude talanga unor văcuțe, cred. Se pare că pe aici, prin zonă, sunt vreo câteva animale domestice. Chiar mă gândeam într-o zi, când treceam cu copiii mei printr-o zonă și a văzut câteva văcuțe. Uite, tati, vacile, uite văcuțele, uite oile. Nu m-am gândit vreodată că un copil de la țară, pentru că noi trăim la țară, o să ajungă să zică: uite, tati, văcuța. Pe timpul meu erau foarte multe, treceau pe drum. Întotdeauna când consumam produse din acestea naturale de la vecini, eu nu am avut vaca acasă, mergeam la vecina, luam lapte ținut la ulcică din aceea de lut, luam smântâna aceea pe care nu o mai găsești nicăieri decât în aceleași condiții și consumam cu plăcere. În sfârșit, mie îmi place la pădure. Cred că tuturor ne place la pădure, pentru că aici aerul întotdeauna este mai bogat, întotdeauna este mai frumos, te simți mai aproape de creație și, ce să spun, mama natură ne dă întotdeauna toate soluțiile de care avem nevoie, inclusiv acești muguri de brad care ne vor face bine atunci când vom răci și vom tuși. M-a întrebat cineva dacă este bun și pentru copii. Într-adevăr că este bun pentru copii, eu îi dau copiilor mei acest sirop, dar bineînțeles îl dau celei mai mici, Rebecăi. Ea are 3 anișori. Cred că de la 3 anișori încolo este ok, eu cel puțin așa am procedat. Dragilor, eu am cules suficienți muguri, pentru că, așa cum am spus, nu îmi trebuie foarte mulți. Mergem acasă să vă arăt cum îi preparați cu miere, cum îi țineți și ce mai aveți de făcut.
Gata, dragilor, am adus și încărcătura. Am venit de la pădure și am aici toate ingredientele care îmi trebuie să vă arăt cum se face și acest sirop numai cu miere. El se bazează pe o fermentare la rece, este foarte ușoară rețeta. Nu aveți nevoie decât de un recipient curat, steril, un borcan cu miere, preferabil una de calitate, și după aceea tot ce vă rămâne să faceți este să luați acești muguri de brad. Eu am în jur de 100 de grame, cam atât folosesc, în jur de 100 de grame la un borcan din acesta mare de miere, pentru că aceste extracte se vor lăsa prin fermentare în interiorul borcanului. Este foarte simplu. Eu acest recipient pentru că se va mai scutura puțin din el și voi vedea dacă are ceva impurități prin ele. Foarte important, acești muguri să nu fie... Ia să mă așez eu jos, că tocmai de-aia am venit la masă. Foarte important ca acești muguri să nu fie umezi, pentru că va fermenta foarte tare și atunci este ok. Îi scuturați puțin într-un recipient, pentru că rețeta este foarte simplă și se face foarte repede, și după aceea îi puneți dumneavoastră într-un borcan. Uitați, aceștia sunt muguri, în jur de 100 de grame. Îi puneți într-un borcan și, așa cum am spus, să fie umezi. Eu nu-i spăl sub nicio formă. Ați putea să-i spălați și să-i lăsați după aceea într-un alt recipient. Aceasta este o fermentare la rece, așa cum s-ar spune la acești muguri de brad. Este foarte simplu. După cum vedeți, aici rămân în acest castron rămân ceva impurități. Se pare că am luat și vreo 2 mai mărișori, dar pe aceștia dau deoparte. Exact cum v-am spus, aveți nevoie de din ăștia așa foarte, foarte mici. Și după cum vedeți, am terminat și acești muguri. Iar acum tot ce este de făcut este să puneți mierea peste ei în acest recipient. Așa cum fac și. Bineînțeles că acești muguri se vor ridica de pe partea aceasta de jos a borcanului. Este posibil să ridice, nu este absolut nicio problemă. Ei vor face o fermentare foarte ușoară la rece. După ce scurgeți foarte bine mierea, exact cum am făcut eu aici, ia să mă oprim puțin mai. Ne mai lingem un pic și pe degete. Îi puneți borcanul, capacul, mă scuzați, și îl depozitați undeva într-o cămară, în pivniță, undeva la rece. El va intra într-un proces de fermentare, o fermentare foarte ușoară la rece, prin care toți acești muguri de brad își vor lăsa în interiorul mierii toate substanțele lor nutritive și totodată toate uleiurile esențiale și substanțele active care sunt foarte bune pentru expectorație, pentru broșite, pentru tuse. Se utilizează la fel ca celălalt. Puteți să folosiți o linguriță într-un ceai atunci când sunteți răciți, sau pur și simplu o linguriță simplă fără niciun ceai, și îl folosiți la nevoie. La copii, cred că de la 3 ani în sus ar fi perfect să-l utilizați, și din punctul meu de vedere acesta este celălalt remediu pe bază de muguri de brad care nu folosește efectul termic și zahărul. Din punctul meu de vedere, ambele sunt la fel de eficiente, deși pur și simplu eu l-aș alege mai mult pe cel cu zahăr, pentru că, așa cum am spus, îl mai beau și vara cu apă minerală. Acum mergem să-l depozităm. Foarte important era să uit. Acest borcan îl lăsați în cămară sau în pivniță în jur de 20 de zile maxim. După 20 de zile reveniți și strecurați această miere, adică eliberați de toți mugurii aceștia de brad și păstrați pur și simplu mierea pe care o băgați la frigider, pentru că ea a avut loc un proces de fermentație aici în interior și ea va deveni puțin mai fluidă și tocmai de aceea va trebui să stea la frigider. Chiar dacă va cristaliza, nu este nicio problemă, o folosiți așa. Apropo, cristalizarea este un martor că mierea este de calitate. Sper că v-a încântat acest videoclip, sper că v-a fost de folos. Acesta este remediul, așa cum am spus, fără a folosi zahăr și a-l supune sub efectul termic. Arată destul de bine, un adevărat deliciu și sper să-l folosiți cu plăcere.
Acestea fiind spuse, eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul material. Pa, pa!